Indienii mei, vă pupă, fratele, vă respectă și încă o dată din tot sufletul meu, fratele indian vă mulțumește că sunteți alături de mine. Bă, fraților, stăm liniștit la coada unei șaurmerii. Mamă, auzi cât de tactică am zis, civilizat. Coada unei șaurmerii, ținând cont de faptul că mă tălească copiii voștri coada la șaurmerie, vere, stăteam să mănânc să mănânc o șaurma cu vărămiu, cu Daniel, cu Daniel San. Bă, și îl văd pe ăsta mic în spatele meu la coadă, că era și lui foame și am zis să iau ceva să mănânce. Și uitați-vă, o șaurma la farfurie, el încă mănâncă din ea. Și este ora... Cât e ceasul? Ia vedeți mine pe telefon. Aveți un ceas? Nu vă supărați. 9 fără un sfert? Vă mulțumesc frumos. Este ora 9 fără un sfert. Și el mi-a zis că nu are Adidas în picioare. Ia arată. Și fratele indian, m-am uitat să văd unde găsesc ceva deschis să-i cumpăr la ora asta o pereche de Adidas. Dar chiar nu găsim la ora asta, Dan. Nu avem. Și am zis să-i cumpăr o pereche de Adidas să ia și el în picioare, pentru că... Ce? Câți ani ai? Cât? 13? Bă, tu vorbești serios, 13 ani ai? Ia-ți să muncești tu aici în viață. Păi și cum muncești tu aici în piață? Zi un pic mai tare, te rog. La pepeni, la... Păi și te lasă ăștia să car tu pepenii așa grei? Dar ai unde să stai? Mă? Stai, mă, că nu se aude, mă. Zi acum. Efectiv ai unde să locuiești, stai, ai cu cine stai, ai bunic pe bunică de acolo, nu? Bravo. Și cum ai spus că te cheamă pe tine? Dani. Dani? La fel ca pe tine, San. San, ție, San. Altceva. Da. Băi, fii atent. Ia și mănâncă, nu-ți fie rușine. Ia și mănâncă tu în timpul ăsta, de ce să-ți fie rușine? Eu n-am cum să-l bag la spălătorie. Cum îl bagi? Are 13 ani. Nu am cum să-l bag, nici la vulcanizare n-am cum să-l duc. Fii atent cum fac cu tine. Îți dau în fiecare zi câte 20 de lei. Deci în fiecare zi ai 20 de lei în fiecare zi de la mine. Știi unde e Calboreanu? Strada George Calboreanu, știi unde este? De bonusul ăla, unde e cazinoul la bonus. Ia tu, Vurle, un pic și-o ai după ce să mă suni? A? Ce? După telefonul mamei ta? Fii atent aici cum facem. Îți dau numărul meu de telefon, mă suni, îți dau adresa sau îți explic. Sau nu, mănânci acum, te aștept până mănânci și mergi cu mine să arăt unde stau, da? Și vin fiecare zi și îți dai o 20 de lei în fiecare zi. Dar, cât câștigi tu aici în piață pe zi? Câștigi 50-100 de lei? Bravo. Nu mai vorule că îți duc acum direct acasă la mine. Da. Dacă câștigi 500 de lei, mamă, pardon, 50-100 de lei pe zi aici, serios? Bravo, bravo. Și ce faci cu banii? Vorbește un pic mai tare că nu se aude. Mai dur mamaie. Dă-i să ia de mâncare, nu? Bravo, bravo. Cam ce crezi tu că ai avea nevoie? Cu ce aș putea eu să te ajut pe tine? Zi-mi tu ce-ți dorești tu, ce vrei tu să-ți cumpăr și aia îți cumpăr. Ai nevoie de ceva? Da, Adidas? Ia uite-te pe internet pe OLX, consumă pe Adidas și pe aici? Ai telefon? Te duc acum la mine acasă și fii atent cum facem. Mâine vii la mine și mergem să iau o pereche de Adidas, da?
Bă, frații mei, cam astea sunt încercările vieții și problemele și fratele vostru vreau să vă spun doar atât. Nu sunt ajutoare mari, nu... După cum bine știți și ați văzut că eu dacă pot să fac ceva, fac pentru toată lumea și ajut pe oricine. Bă, mi se rupe sufletul când văd copii de ăștia așa. Are 13 ani, bă, vorbele, bă, 13 ani. Să-l vezi așa în situația asta și... Dar părinții tăi unde sunt? M-am dat la Săbăreni, stă pe undeva pe la Săbăreni. La Săbăreni? Și nu ții legătura cu ei? Nu vorbești cu ei? De ce? Am ce probleme când era mai... Ce probleme? Mă trimitea la ciuci, mă bătea, Zi mai tare, zi mai tare. Zic, mă trimitea la ciuci, dacă nu le aduceam bani, mă bătea și mă dădea afară. Serios? Să mă... Singurul meu sfat pentru tine, ești copil și încă nu gândești cum trebuie. Nu înceta să te rogi la Dumnezeu. Pentru că ești copil și pe tine Dumnezeu te aude mult mai repede decât mă aude pe mine, decât l-aude pe Dani și pe oricine. Roagă-te la Dumnezeu pentru că Dumnezeu o să-ți arate puterea Lui și mila Lui și iubirea Lui față de tine oricând, în orice moment, încă ești copil. Când faci 18-19 ani, poate îți dă Dumnezeu un loc de muncă sau, cum prin absurd, câștigi la loterie. Ca idee. Ca idee, spun, înțelegi? Îți mai spun și altceva. Să nu crezi că în viață toate lucrurile și toată fericirea și absolut totul constă în bani. Niciodată să nu crezi lucrul ăsta, da? În viață, tot ce e bun și frumos este sănătatea. Și după vin banii și așa mai departe, înțelegi? Așa e. Bă, frații mei, nu știu ce să zic, vă spun sincer, mi se rupe inima. Jur pe viața mea că nu am avut de gând să fac vlog. Suntem, ce azi? Marți, nu? Marți. Am vrut miercuri, adică mâine am vrut să fac un vlog. Și acum am ieșit doar să mănânc cu un vărd al meu și am văzut pe el și m-am gândit să fac vlogul ăsta cu el. Pentru că greu, mă, tare de tot să vezi oameni așa, mai ales copii. Bă, mă uit la el și vine să plâng, bă, să mă uit dacă te duc. Parcă așa l-ai luat și pe copilul. Așa era și copilul indian când l-am luat la mine acasă, vezi? Da. Și acum e lăutar. Un băiat care cântă și el acum e lăutar. Frații mei, o să revin câteva secunde din fața blocului de la mine. Când o să-l duc acasă să-i arăt unde stau, să poată să vină mâine la mine să-i cumpăr Adidas și să-i dau 10-20 de lei în fiecare zi, așa cum am promis. Revenim din fața blocului. Așa bine, da. Bă, fraților, după cum vedeți, am ajuns și în fața blocului cu el. Zâmbește, mă, de ești tu un râs, ai uitat să râzi? Ha? Dă-te mai încoace, la mine nu se vede bine. Nu. Intrați car. Băi, nu are rost, că se vede așa că dacă... Uite mai aici, stai, uite aici la parter, da? Ai că arăt pe vlog să vezi și așa vezi cât copii vine, ți arăt filmuri să vezi cât copii strigă la mine. Uite aici, stai eu la parter, unde sunt alea, la geamul ăla de acolo din mijloc. Vin și strigi la mine, George, da? Vin mâine pe la 12 așa, 12 că așa mă trezesc. 12 vii strigi la mine, George, George. În caz că nu o să spun de, o să spun de mama și stai aici afară până mă trezesc și eu din somn, da? Și vii mâine și mergi cu mine să iei o pereche de Adidas, da? Hai. Să ai grijă de tine, să fii cu minte, da? Uitați-mă, n-am mai putut să termine mâncarea care am mâncat-o și urma aia care am luat-o. Și-a luat-o acasă, să-i ducă și lui bunica lui să mănânce și ea. Îi dai să mănânce și ei, mă? Ha? Nu prea vorbește tare, n-are microfon. Îi dau microfon? Vorbește mai tare, de ce rușine? Dar tu fumezi? Nu fumezi, nu? Nu fumezi. E copil mic. Să nu fumezi, să nu bei, să nu... Că nu spun. Să-ți vezi de treaba ta și să fii cu mine. Vii la mine orice ai nevoie și dacă cineva să ia de tine și te ceri cu cineva, vii la mine și îmi zici mie, da? Te rog eu frumos.
Dacă în caz că nu poți să ajungi la mine, țipi pe stradă, e poliție pe stradă, poliția. În ziua, da, cel mai sfânt lucru este să pui mâna pe telefon, sun la poliție. Mamă, să nu se vede mai deloc, dar asta este. Sper că înțelegeți, fraților, ați văzut vlogul ăsta, sper să vă fi uitat la el până la sfârșit și să fiți oameni mai buni și să învățați de la mine ceea ce vreți voi. Nu zic în totalitate totul, pentru că eu cândva, după cum bine știți, am fost un om nu răutăcios și n-am rezolvat nimic. Fratele indian din tot sufletul vă mulțumește încă o dată, fraților, pentru absolut totul. Nu uitați, dați și voi un like, un subscribe și bineînțeles aprindeți clonțopelul la fratele indian. Să mai ajutați lumea dacă aveți posibilitate. Zi, Sabi. Să mai ajutați și lumea dacă aveți posibilitate. Nu, că tu te vezi acum, ai înțeles? Vă văd, vă rog. Te vezi, nu? Vă pupă, fratele, băi, din tot sufletul vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine.